Bună ziua! Părinte consilier, doamnă vicepreședinte a Consiliului Județean Dobrovița, domnule director al cabinetului prefectului, stimați profesori, academicieni, onorați oaspeți. Astăzi desfășurăm la Biblioteca Județeană un eveniment deosebit. În anul centenarului ne-a prilejuit nouă instituțiilor de cultură să desfășurăm activități și programe destinate acestui eveniment extrem de important pentru afirmarea identității naționale pe tot parcursul anului. Deci acest eveniment nu este singular în peisajul activităților desfășurate de către instituțiile de cultură din județul Dâmbovița și aici menționez Complexul Național Curtea Domnească și Centrul Județean de Cultură și de asemenea Inspectoratul Județean, Inspectoratul Școlar Județean. Simpozionul la care vom participa astăzi este un proiect aprobat și susținut financiar de către Ministerul Culturii și Identității Naționale. Și vreau să vă subliniez faptul că suntem printre puținele biblioteci la nivel național care am câștigat un astfel de proiect și Ministerul Culturii ne-a acordat girul și ne-a finanțat în acest sens. Produsul care a rezultat în urma și, de fapt, avem un produs cultural înainte, să zic așa, înaintea desfășurării simpozionului, este vorba de această carte pe care o vedeți dumneavoastră aici în față, intitulat 100 de ani de la Marea Unire, momente ale desăvârșirii României moderne și care a fost deja împărțită la intrarea în sală și o să mai fie împărțită la momentul în care vom termina desfășurarea lucrărilor simpozionului. Conține semnătura valoroși oamenii spiritualității și culturii române. Aveți aici deja în față pe domnul academician Pălăceanu Stolnici. În sală este domnul profesor universitar Ștefan Vergati, domnul Senkovici și de asemenea foarte mulți alți cercetători, profesori, dar și reprezentanți ai bisericii. În speță avem și un articol semnat de Înalt Preasfinția Sa, Mitropolitul și Arhiepiscopul Târgoviștei Nifon Mihăiță. Deci, în această carte regăsim gândurile alese, zic eu, ale celor mai mari oameni ai nației românești. Pentru început, aș vrea să dau cuvântul consilierului Arhiepiscopiei Târgoviștei, părintele consilier Marian Puiescu. Dânsul va prezenta mesajul din partea Înalt Preasfinției Sale, Nifon Mihăiță. Onorate oficialități prezente, domnule director, doamnelor și domnilor. Voi da citire mesajului Înalt Preasfințitului Părinte Arhiepiscop și Mitropolit Nifon, cu ocazia simpozionului 100 de ani de la Marea Unire, moment ale desăvârșirii României moderne. Cu deosebită bucurie apreciez deschiderea lucrărilor simpozionului 100 de ani de la Marea Unire, moment ale desăvârșirii României moderne, organizat de către Biblioteca Județeană Ion Julieta Rădăvescu de Târgoviște și Complexul Național Curtea Domnească, cu sprijinul Ministerului Culturii și al Identității Naționale și al Consiliului Județean Dâmbovița, în acest an centenar al Marii Uniri, aici, în prima cetate a tiparului românesc, în apropierea căreia se află depus la loc de cinste, la mănăstirea de Alu, într-o așteptare a învierii capul lui Mihai Voievod Viteazul, simbol al unității noastre naționale, model de curaj și demnitate națională și poate cel mai mare voievod român, Mihai Voievod Viteazul este figura luminoasă a istoriei noastre, care a animat faptele multor înaintași și a întreținut speranța unității de neam și de țară, inspirând peste secole lupta românilor pentru crearea statului național unitar român, adică a României Mari. Desigur, nu este singurul voievod care a gândit și a acționat așa, dar este cel mai important, pentru că Sfântul Voievod Nevoie Basarab, Vlad Țepeș și Matei Basarab, Sfântul Voievod Martir Constantin Bilcoveanu și mulți alții au contribuit în mod conștient și hotărât la apărarea, adâncirea și împlinirea unității noastre naționale, chiar dacă ideea de unitate națională nu era aceeași ca cea din epoca de astăzi. Mama neamului românesc, coloană și fundament al românității, Ortodoxia este cea care a sprijinit o generoasă și înnoitoare deschidere aspirațiile firești de unitate, solidaritate și libertate ale românilor prin fiecare secol până astăzi. Un important rol în aprofundarea unității naționale românești l-au avut sub patronajul bisericii tipăriturile din țările române care au venit în toate teritoriile locuite de strămoșii noștri. Ele au zidit o limbă română unitară, iar edificatoare sunt tipăriturile diaconului Poresii, cele ale Sfântului Martir
Antim Ivireanu sau Biblia de la București, despre care am putea spune cu tărie că a fundamentat limba română literară. Ortodoxia a fost alături de neamul românesc la marile și decisivile lui momente istorice, dar mai ales în viața cotidiană, întotdeauna învățând, îndreptând, mustrând atunci când este cazul, ori oferând speranță, lumină, încredere și iubire. Credința tare, voința hotărâtă, curajul înțelept și fidelitatea față de Evanghelia Mântuitorului Iisus Hristos au fost pilonii pe care acest neam și-a sprijinit mereu istoria și fără de care nimic nu ar fi putut realiza. Trebuie să nu uităm niciodată că România Mare, pe care o celebrăm în acest an, este mai întâi de toate o stare de spirit, este acea credință puternică în valorile și viitorul acestui neam, dar și conștiința că fiecare dintre noi avem de oferit țării noastre fidelitate, disponibilitate și statornicul angajament în munca noastră cotidiană. Prestigiosul dumneavoastră demers științific de astăzi se constituie într-un frumos omagiu adus mari uniri, dar și tuturor celor ce s-au nevoit la înfăptuirea ei, precum și într-o mărturie a preocupărilor științifice și de unitate din acest moment, din istorica cetate de scaun al lui Mihai Voivod Viteazul. Dorindu-vă roade bogate în aprofundarea științifică de astăzi, vă împărtășesc întreaga mea apreciere și binecuvântare și vă doresc tuturor multă sănătate, pace, prosperitate și bucurie. Semnează Nifon, arhiepiscop și mitropolit. Vă mulțumesc! Mulțumim părintelui consilier pentru mesajul adresat. Înalt preasfinția sa întotdeauna a fost alături de activitățile pe care Biblioteca Județeană le-a întreprins de-a lungul existenței ei. Acum o rog pe doamna vicepreședintea Consiliului Județean, doamna Luciana Cristea, să prezinte mesajul din partea Consiliului Județean. Bună ziua tuturor celor prezenți astăzi aici. Înainte de toate doresc să le mulțumesc organizatorilor pentru invitație, să-i felicit pentru inițiativa unui simpozion mai mult decât binevenit în acest an simbolic pentru România și pentru toți cei care țin românește. Cred că pentru noi toți și mai ales pentru cei mai tineri, fixarea unor repere ale momentelor cheie în desăvârșirea României moderne sunt un demers util, care ne pot reconecta cu trecutul, ajutându-ne totodată să dăm respectul cuvenit celor care au contribuit la acești 100 de ani de unire. Am auzit toți povești despre viața românilor de odinioară, despre anii din ocupație, despre perioada regalității în România, dar astăzi vom primi datele reale, lipsite de aerul de mister al poveștilor auzite de la bunici. Date care ne vor ajuta să înțelegem mai bine cine suntem, de unde venim și de câte sacrificii a fost nevoie pentru a ajunge în acest moment o națiune independentă, ai cărei cetățeni sunt liberi. Aștept cu nerăbdare să urmăresc lucrurile pregătite de participanții la simpozionul de astăzi, figuri cunoscute ale vieții culturale bucovițene și nădăjduiesc că ne veți mai pregăti și alte momente speciale în acest an al centenarului. Mult succes tuturor! Mulțumesc! Doamna vicepreședinte, acum dau cuvântul domnului director al Cancelariei Prefectului, domnul Gabriel Popescu. Domnule academician, doamnă vicepreședinte, onorată asistență, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, am onoarea să prezint mesajul domnului prefect, al instituției prefectului la această importantă manifestare. Instituția prefectului Dâmbovița s-a aflat și se regăsește în activitățile de pregătire și formularea strategiei județului nostru pentru marcarea și sărbătorirea centenarului Marii Unii, program complex și coerent de manifestări științifice, cultural-artistice și spirituale de evocare și cinstire a păuzitorilor României Mare. Preocuparea și interesul constant manifestat în sprijinirea, susținerea programului Unitate, asumat de autoritățile județene și locale, urmărirea activităților oricui înscrise în această strategie și a celor coordonate, organizate și gestionate de Guvern și de Ministerul Afacerilor Interne, sunt dovada implicării în materializarea strategiei județene. Responsabilitatea și respectul pentru locul și rolul istoric major al cetății voievodale
în amplu și anevolosul proces al ridicării și afirmării unității naționale, contribuțiile înaintașilor care au viețuit și luptat în spațiul dâmbovițean, susțin de plin, cu fapte, că Târgoviște este și va rămâne una din cetățile definitorii ale unității și identității românești. Mulțumind organizatorilor pentru eforturile depuse de a pune în lumină contribuțiile aduse pe planuri diverse pentru afirmarea idealului de unire, dorim succes lucrărilor simpozionului și urăm un cordial bun venit oaspeților prezenți. Mulțumesc! Mulțumim pentru mesaj și de asemenea mulțumim prefecturii pentru sprijinul pe care ni l-a acordat de-a lungul anului în organizarea acestor evenimente. Și acum aș dori să o invit pe doamna inspector general adjunct, Distrată Gabriela, să prezinte salutul din partea Inspectoratului Județean Școlar, inspectorat care ne-a fost partener alături în mai toate activitățile organizate de către bibliotecă. De fapt, școala și biblioteca sunt două instituții care nu pot fi disociate. Mulțumim și eu vă mulțumesc mult. Mate domnule academician, onorați invitați, dragi copii, trăim astăzi un moment de mare sărbătoare în care ne-am propus să celebrăm etapele și momentele importante care au determinat făurirea Marii Uniri, dar înainte de asta, tocmai lucrul acesta aș fi vrut să-l spun, că ne simțim aici ca acasă. În urmă cu două săptămâni ne reuneam tot în acest spațiu pentru a celebra Ziua Mondială a Educației și organizam atunci un concurs cu copiii de la Colegiul Cantacuzino de la specializarea Liceului Pedagogic. Iată-ne astăzi aici pentru a vorbi despre etapele făuririi Marii Uniri. Săptămâna viitoare vom avea un concurs de istorie cu elevii de liceu pe care îl vom organiza la Muzeul de Istorie, apoi un simpozion la Universitatea Valahia, pentru că, e adevărat, trăim momente foarte importante în care ne bucurăm să evocăm personalități ce au contribuit la făurirea României mari. În mod deosebit mă adresez elevilor noștri pentru a le da un îndemn, să ia seama la ce se întâmplă în aceste zile. Pentru că facem și noi puțină istorie, dacă noi nu putem și nu avem șansa strămoșilor noștri de acum 100 de ani de a merge pe front, de a merge la Alba Iulia, să votăm unirea cu țara, măcar, iată, este o șansă pentru noi de a evoca aceste momente importante la 100 de ani și pentru copiii noștri de a afla din gura unor personalități importante și persoane care au un rol major în formarea opiniei, de a afla lucruri valoroase. Și atunci vă rog să fiți foarte atenți, să luați seama bine și să aveți la rândul vostru ce să povestiți celor care vor veni după voi. Vă mulțumesc și de asemenea vă doresc mult succes! Doamna inspector, într-adevăr, subliniez și eu ceea ce a spus doamna profesor. E un privilegiu pentru noi să fim contemporani cu cei care astăzi vor susține niște lucrări în fața dumneavoastră și niște lucrări deosebite, importante, valoroase din punct de vedere istoric.